A fost odată un maestru care avea 3 ucenici de bază. Și într-o zi i-a aliniat în față și a spus așa: astăzi am să vă dau la fiecare 3 daruri și vă trimit în lume să văd ce faceți fiecare cu ele. Și primului ucenic i-a dat 5 daruri, celui de-al doilea 2 daruri și ultimului un singur dar. I-a trimis astfel în lume și a urmat să vadă ce se va întâmpla peste 10 ani. E, vine momentul mult așteptat, trec cei 10 ani, se întorc ucenicii către maestrul nostru să raporteze ce s-a întâmplat cu darurile lor. Primul ucenic, care avea 5 daruri, spuse așa: e, maestre, mi-ai dat 5 daruri și m-am gândit să le folosesc cu spor. Așa că am făcut de toate, le-am investit, le-am învârtit, am făcut tot ce mi-a trecut prin cap și am reușit să le dublez. Așa că iată 10 daruri. Oh, super, zise maestrul. Sunt foarte mândru de tine. Tot așa. Cel de-al doilea ucenic spuse: maestre, mi-ai dat 2 daruri. Am avut niște provocări, lumea a încercat să mi le ia. A fost destul de greu că nu aveam foarte multe. Dar am răzbit, m-am luptat, am avut grijă să nu le pierd și după aceea am prins curaj, le-am învârtit, am făcut tot felul de lucruri, tot ce era necesar și am reușit să le dublez și iată 4 dar. A, extraordinar, spuse maestrul, felicitări, sunt foarte mândru de tine. Și ultimul ucenic zise așa: maestre, mi-ai dat un singur dar și deci m-am temut să nu-l pierd, să nu vină alții peste mine, să mi-l fure. Și am decis că cel mai bun lucru pe care pot să-l fac și cel mai sigur este să iau darul și să-l îngrop adânc în pământ, astfel încât nimeni să nu-l găsească. Și respectiv așa nu l-am pierdut, l-am recuperat, l-am scos din pământ și iată, ți l-am adus înapoi. Maestrul, înfuriat și roșu de supărare, îi răspunse răspicat: așa deci, eu îți dau ție un dar și tu îl ascunzi 10 ani de zile și mi-l aduci nefolosit înapoi? Tu nu meriți acest dar. Și îi luă darul și îl dădu unuia dintre ceilalți doi. Desigur, povestea a fost și poate să fie respusă în mai multe variante. Avem diferite personaje, putem să atribuim în loc de 10 ani, 5 ani, 2 ani, și respectiv, în loc de daruri, putem să folosim abilități, calități, orice dorim. Dar mesajul rămâne același, și anume, dacă ai un lucru, ai ceva, ai o calitate înnăscută, învățată, dezvoltată, dar la un moment dat nu mai folosești, pierzi tot ce nu ai, tot ce ai și nu folosești, pierzi, la fel și cu mușchiul. Și mușchiul mental, creierul este la fel ca un mușchi care trebuie dezvoltat. Nu degeaba ar putea să stea asta la baza degradării atât mentale cât și fizice odată cu trecerea în vârstă a persoanelor. Da? Și de fapt ultimele cercetări și sunt dovezi care atestă acest lucru, faptul că zone din creier, respectiv neuroni sau celule gliale care susțin neuronul sau sistemul nostru de conectare pe acolo, nu se poate pierde, degrada în situația în care nu se folosește acea zonă a creierului. Pe de altă parte, reversul medaliei este că s-a constatat că neuronii nu doar că pot să fie regenerați, dar totodată poate să apară noi neuronii în momentul în care învățăm să facem lucruri noi și le implementăm în viața noastră. Respectiv, învățarea unei limbi străine este una foarte eficientă, la orice vârstă. Și ne poate face mintea mult mai tânără. Și atunci, având un mental regenerat mult mai energic tânăr, ce se va întâmpla? Și corpul va urma mintea. Că așa se întâmplă. Și astfel, o persoană care se menține activă, învață tot timpul lucruri noi, reușește să se mențină într-un stadiu optim de sănătate psihică și fizică și asta se vede la aceste persoane și este directul rezultat a faptului că nu se delasă și nu spun: ah, mi-a trecut timpul și nu mai fac nimic. Totodată este o altă pildă foarte utilă pentru ieșirea din zona de confort.
Această zonă iluzorie a zonei de confort și cine trăiește în ea este deprimat de cele mai mari oportunități și șanse ale vieții. Mai mult decât atât, s-a constatat că această ieșire din zonă de confort și respectiv a asuma și a întâmpina riscurile este o calitate de bază a antreprenorului de succes. Antreprenor de succes, adică nu un an, doi, ci unul care își construiește o viață pe succes și nu se lasă pentru că este flexibil, știe care de ieșit din zona de confort și știe că nimic nu este garantat până mâine. Tot ce avem noi, avem clipa de față, momentul și ziua de astăzi. Însă ce se întâmplă mâine, nu mai știe exact. Și sigur că da, antreprenorul de succes are un plan pe termen lung, însă e suficient de flexibil și dispus să riște, astfel încât să reușească să-și modifice strategiile în funcție de cum merge legislația, climatul politic și orice neprevăzută obstacol care îi apare în cale. Și asta diferențiază omul care rămâne în această zonă iluzorie de confort, din care nu iese și nu este dispus să treacă de acel perete care vede în față, când de fapt în spatele acelui perete se află marile oportunități, marile șanse. Și odată ce te deprinzi cu ele, îți dai seama că, wow, nici nu m-aș fi gândit la asta și există așa ceva. Și aceste lucruri nu sunt atât de departe. În spatele oricărui perete există o altă perspectivă, o altă lume, o nouă viziune. Și acolo sunt marile oportunități pentru noi. E, cei care nu fac asta sau nu sunt capabili sau le este frică, pentru că în primul rând frica ne guvernează, vor rămâne realmente conduși de alții cu spirit antreprenorial suficient cât să își asume și riscurile să facă ceea ce e necesar pentru ei, în locul lor, pentru că ei nu sunt în stare. Astfel, ești în zona de confort. E o iluzie. Ești acolo și o să vezi că lumea e mult mai vastă și că șansele tale sunt mult mai mari decât ai fi crezut, rămânând în mica ta bulă în care crezi că ți este bine, dar de fapt, oricând se poate întâmpla ceva. Dar dacă nu ești pregătit, o să te ia ca val, o să te ia ca un tsunami. Deci dacă ești pregătit, întotdeauna o să știi cum să te duci, pe unde să te duci, să refaci strategiile și o să dai de lucru și mai mari decât înainte. Aici este mirajul. Mult succes!